De când a fost lansat Global Offensive, când ne gândim la Counter-Strike, ne gândim la modul competitiv. Dar jocul în sine presupune mult mai mult de atât. Și după cum bine știm, Counter-Strike-ul a fost un mod pentru Half-Life 1. În Counter-Strike Beta 7.1 a fost introdusă în mod oficial o funcționalitate inspirată din jocul mamă, și anume mașini care pot fi conduse de către jucători. Ne aducem aminte foarte bine misiunea din Half-Life 1 numită On the Rail, unde ne aflam într-un pasaj subteran conducând un vehicul aflat pe șine de tren. Spre deosebire de Half-Life, în Counter-Strike mașinile nu au nevoie de șină pentru a merge. Jucătorii sunt liberi să conducă oriunde pe hartă. Din păcate, vehiculele sunt foarte primitive, controlul este simplist, identic cu cel din Half-Life, iar coliziunile sunt extrem de proaste. Harta CS Siege este o hartă pentru modul Hostages. De asemenea, este prima și ultima hartă oficială în care s-au folosit vehicule. În Counter-Strike Beta 7.1, pe această hartă a existat un transportator de persoane blindat, aflat în baza counterteroriștilor. Mai exact, un tânculeț inspirat din Half-Life și modificat în așa fel încât să poată fi condus de către jucători. Vehiculul putea să transporte mai mulți playeri în același timp, dar din păcate a fost foarte prost proiectat. Șoferul nu avea vizibilitate deloc, practic nu puteai să vezi pe cine calci. Din cauza limitelor extreme, șansele de a te bloca într-un perete sau de a fi ucis de propria mașină erau foarte mari. Și dacă mă gândesc, cred că nici pe ostatici nu ai fi putut să-i transporti cu transportatorul. În consecință, vehiculul a fost șters de pe această hartă, iar de atunci vehiculele nu au mai fost folosite pe nicio altă hartă oficială. Din fericire, funcționalitatea nu a fost ștearsă definitiv din joc, așa că mapperii comunității au dezvoltat o sumedenie de hărți pe care găsim mașini. Ba chiar mai mult, engine-ul limitat nu a fost o piedică pentru scripteri. Există diverse moduri third party pentru serverele dedicate, cu mașini mult mai bine lucrate și mai complexe. De exemplu, zilele trecute am găsit acest clip al lui Halogen H, în care se joacă pe un server de curse cu mașini. Hai băieți, zici că e Revolt, dacă știți jocul ăla Revolt. Da, într-adevăr, nu mai arată Counter-Strike, dar e foarte fain. Pe lângă mașinile care pot fi conduse, în Counter-Strike găsim și diferite tipuri de vehicule cu trasee predefinite precum cele din Half-Life. De exemplu, pe hărțile de Zombie Escape, unde la sfârșitul hărții se află un vehicul cu ajutorul căruia oamenii fug din calea zombilor pentru a câștiga runda. În schimb, în Counter-Strike Global Offensive nu există nicio funcționalitate de vehicule care se pot conduce. Dar din nou, grație comunității mari, au apărut diverse alternative care mie mi se par foarte amuzante. În concluzie, chiar dacă mașinile în Counter-Strike sunt foarte limitate și greu de controlat, reprezintă o adiție și o idee foarte bună pentru a diversifica jocul. Puneți-mi părerea voastră despre asta mai jos în comentarii. Eu sunt Bogdan, vă salut!